Bună seara, bun găsit la Metropolis. De data aceasta ne-am gândit puțin să mergem la ieșire din București, într-un oraș care se dezvoltă de la an la an. S-a dezvoltat treptat și asta datorită unui element, spun eu, de renume mondial, și anume laserul de la Măgurele. Cu toții cred că ați auzit de marele proiect care ne pune la încercare până la urmă și vedem dacă reușim să facem față cerințelor la un nivel european. Și până la urmă acest oraș și acest factor științific din orașul Măgurele atrage dezvoltatorii și investitorii pe acea zonă. S-au construit câteva case frumoase, s-au construit niște ansambluri bune în zona respectivă și astăzi exploatăm puțin orașul Măgurele. Am invitat în studio unul dintre dezvoltatorii din zonă, care a ridicat un ansamblu în acea zonă, și de cealaltă parte un partener din partea imobiliare.net, Alina Petrescu. Bună seara! Bine v-am găsit! Mulțumesc de invitație! Cristian, bună seara! Nu locuiți în orașul Măgurele? Nu, locuiesc în București. În București. Cristian, tu tot ești familiarizat cu zona orașului Măgurele. Da. Cum spuneam la început, orașul Măgurele se dezvoltă de la an la an. Cerințele sunt tot mai drastice în următoarea perioadă. Tu, ca dezvoltator, ai fost atras de ce anume în orașul Măgurele? La început a fost o atracție a unei piețe nedezvoltate, neexploatate de aproape de niciun fel, în urmă cu câțiva ani. În acest moment cererea este din ce în ce mai mare pe partea de locuințe și am fost practic convins de ceea ce urma să se întâmple în Măgurele, ca să investim în continuare și să facem lucrurile să funcționeze. Cum văd reprezentanții agențiilor și brokerii orașul Măgurele, orașul științific? Așa cum spunea și dânsul, într-adevăr, orașul științific Măgurele deschide o nouă poartă, da, brokerilor imobiliari, dezvoltatorilor, oamenii, mai ales că vorbim de zona de sud. Pe zona de sud se cunoaște, este o zonă foarte aglomerată. Oamenii au nevoie de apartamente ieftine, la prețuri foarte accesibile, în apropierea metropolei, clar. S-a orientat, ca și dânsul de altfel, da, spre orașul Măgurele, pentru că este și ușor accesibil. Se află la, nu știu, dumneavoastră să-mi spuneți, cred că nu este... 16 km de centrul capitalei. Da. Și atunci bănuiesc că costul terenului este destul de redus. Da, vă permite să construiți. A fost destul de redus, că în momentul ăsta la ce prețuri sunt. Dar vorbind, făcând o paralelă cu prețurile din București sau marginea Bucureștiului, în continuare cred că este o afacere să construiești în zona aceea. Vă permite și permite constructorului să creeze spații mai micuțe la prețuri accesibile prin programul Prima Casă, pentru că știm, marea majoritate accesează un astfel de program. Deci cam pe acolo am merge cu proiectul Prima Casă. De cealaltă parte, mă gândesc că în cele două mari proiecte pe care le are orașul Măgurele, spun două mari investiții de moment. Vorbim despre laserul LENP, proiectul, cea mai importantă realizare în domeniul cercetării de la noi din țară. Și recent, la vizita pe care am făcut-o acolo în oraș, am avut plăcerea să descoperim și un centru medical. Un centru medical realizat foarte bine, o investiție masivă, aproximativ 30 de miliarde de lei s-au făcut în acel centru. Până atunci însă, să revenim la subiectul nostru, vă propun să urmărim un material despre proiectele de la Măgurele, după care ne întoarcem și aprofundăm subiectul. Orașul Măgurele reprezintă, fără doar și poate, cartierul general al fizicii românești. Institutul de fizică și-a luat un avânt aparte în anii 70, când localitatea stârnește interesul fiului cel mare al soților Ceaușescu, Valentin. După Revoluție, Măgurele intră într-un con de umbră pentru că abia acum, două decenii mai târziu, să redevină un spațiu de interes datorită construcției celui mai puternic laser din lume. Laserul de la Măgurele va putea fi folosit în cercetări în medicină, farmacie, testarea de reactoare nucleare sau chiar în gestionarea deșeurilor radioactive. Clădirea care va adăposti laserul din România va fi ecologică și independentă energetic, pentru că va fi alimentată cu energie geotermală produsă de 1000 de puțuri de apă, ce vor fi montate simetric pe terenul din spatele reactorului nuclear. Construcția unui astfel de centru științific și a proiectului ELI înseamnă enorm pentru imaginea României, pentru Europa, iar orașul Măgurele este cel mai mare beneficiar.
o localitate mică cu 10.500 de locuitori, care din momentul ăsta are o perspectivă frumoasă spre dezvoltare. Da, unul dintre orașele, spun eu, care se dezvoltă și au un viitor așa bun de-a lungul timpului asta, pentru că vor veni aproximativ 4.000 de, dacă nu mă știu, aproximativ 4.000 de cercetători din întreaga lume vor fi acolo. Acum ne punem problema locurilor, unde se vor caza toți acei oameni, toți acei cercetători. Știu că sunt câteva cămine pentru acei studenți, pentru acei cercetători, dar un singur hotel, un singur hotel de 2 stele, care nu știu cât va face față. Acum, de asta vin cu sugestia pentru investitori și zic că este o zonă foarte bună pentru viitor. Cum simți? Căminele de la Măgurele, cei care le cunosc știu că sunt sub standarde europene, n-au nicio treabă cu niște standarde înalte de cazare. Hotelul de la Măgurele, de asemenea, este un hotel care a păstrat sau are moștenirea trecutului. Iar la nivel de cazare, să cazezi 4.000 de oameni, fie și temporar, pentru o perioadă foarte scurtă sau pentru o perioadă medie-lungă, este foarte greu de acoperit. Va trebui să se dezvolte foarte mult partea asta a locuințelor ca să poată acomoda cam tot ce înseamnă lucrător în zona institutului. Ca să nu mai vorbim de tot ce înseamnă infrastructură în jurul familiilor care vor locui acolo. Magazine, școli, grădinițe, etc. Ceea ce nu prea erau, din câte am văzut în zilele trecute, nu erau niște supermarketuri masive, ba chiar erau, am văzut o bancă, nu se dăm acum numele, care prin București a închis majoritatea sediilor, dar văd că acolo a rămas. Asta mi s-a părut interesant. Da, nu sunt supermarketuri de renume, sunt doar magazine foarte micuțe și există un potențial foarte mare. Măgurele are la momentul ăsta probabil o șansă unică între orașele din Ilfov. Bun, de lângă laser mergem puțin și vă vorbeam despre policlinica, centrul medical din orașul Măgurele, pentru că este unul din puținele orașe din Ilfov care are, nu cred că are otopeniu, din câte știu, nu are un astfel de centru medical. Și a fost o investiție de preț de 30 de miliarde de lei. La 28 ianuarie 2013, viceprimarul Narcis Constantin, care trebuia să fie și astăzi invitatul nostru în emisiune, a convocat toți medicii din zonă și s-au pus de comun acord și le-a făcut o promisiune: domnule, veți avea o policlinică, veți avea un centru medical de ultimă generație. Fapt ce, iarăși, contribuie foarte mult pentru o zonă, mai ales exact acolo, imaginea pe care le avem și noi în ecran, de chiar acum sunt din zona respectivă. Contribuie foarte mult, atât la chirie, cât și la prețul cumpărărilor. Am rămas impresionat că se fac astfel de investiții acolo. Da, cu o politică managerială bună, cred că zona se poate dezvolta într-un mod foarte corect și foarte, foarte sănătos. Și vorbim acum de investiții pe partea de infrastructură, în ceea ce privește apă, canal, stații de epurare și drumuri, șosele, să fie dezvoltate în același timp cu dezvoltarea imobiliară, pentru că dacă se întâmplă ce s-a întâmplat în alte părți, în partea de nord, de exemplu, știm că infrastructura n-a făcut față unei dezvoltări masive într-un termen foarte scurt. Atunci, aici probabil că vom avea un exemplu pozitiv de dezvoltare. Bun, ăsta este centrul medical de care tot vorbim în acest moment și șantierul, am văzut că este acolo în continuare ridicat și cred că va fi terminat, dacă nu mă înșel, în 2 luni de zile, ne spunea. Este aproape gata. Interesant. Cum se vede orașul Măgurele? Am văzut că tot aprobați ce spunea domnul Cristian. Da, îi dau foarte mare dreptate. Apropo de zona de nord, unde s-a construit masiv în foarte scurt timp, însă, după cum știm, nici măcar străzi asfaltate nu există. Și atunci consider că au mare nevoie dezvoltatorii de ajutorul autorităților care să-i susțină, să-i încurajeze. Altfel nu vor face față. Ei pot construi, însă nu pot dezvolta pe propria investiție, da, un întreg oraș. Există suportul ăsta din partea autorităților publice? E momentul adevărului. Vila albă, vila neagră. Trebuie să o... În ceea ce ne privește pe noi, cât a ținut strict de proiectul nostru, am dezvoltat noi partea de infrastructură, ceea ce înseamnă canalizare, aducerea gazelor, curentului, tot ce înseamnă infrastructură l-am făcut noi, inclusiv drumul.
strada, în pavarea străzilor și a drumurilor până la noi. Dar este într-adevăr, iarăși adevărat, că primăria are o politică de expansiune și de dezvoltare în Măgurele la momentul ăsta și datorită faptului că a ajuns în, să zicem cumva, în grădina noastră cel mai mare proiect european de după 90, într-adevăr are o politică foarte bună pe partea de dezvoltare și are planuri foarte, foarte frumoase. Sunt niște proiecte acolo fabuloase. Când auzim de sume de 100 de milioane de euro sau de 50 de milioane de euro, te gândești că va fi cine știe ce metropolă încurunată sub numele de orașul Măgurele. Poate va deveni. Poate Credeți? Va deveni în viitorul apropiat, sunt convinsă. Sunt convinsă. Va fi un aflux atât de mare de oameni pe partea aceea încât cu siguranță se va dezvolta. Care credeți că ar fi este principalul... Este cursul normal al lucrurilor. Și care ar fi principalul element pentru care, să zic, un mare aflux de oameni s-ar îndrepta către acea zonă și... Suntem conștienți că Bucureștiul se tot extinde, da? Și atunci, vorbind de acest proiect, foarte mulți cercetători vor veni, nu numai, chiar și cei din București, vor avea nevoie de forță de muncă. Și se vor îndrepta către Măgurele, inevitabil, sau pe zona de sud. Bucureștiul se va extinde și atunci... Dacă ar fi să punem la concurență o altă zonă de lângă București cu orașul Măgurele, care ar fi respectiva Cred zonă? Cred că orașul Măgurele are un atuf foarte mare spre deosebire. Este un lucru care nu s-a mai întâmplat la noi până acum și este un proiect de o asemenea învergură încât nu știu dacă putem face comparație. Bun, nu avem. Zi-mi, te rog, în calitate de investitor, care crezi că ar fi premisele unui succes în momentul de față pentru un alt investitor? Cu ce ar putea să vină un nou om de business să investească în orașul Măgurele și să zică, wow, am succes? Păi, cred că aproximativ cu orice ar veni, ar avea succes, pentru că în momentul ăsta lucrurile nu sunt atât de dezvoltate încât să zici Măgurele nu mai are nevoie de X, de Y, de Z. Cred că orice afacere pe care o faci și o faci bine, ținând cont și de dezvoltarea pe plan zonal și laserul ăsta aduce mai multă dezvoltare decât credem sau ne gândim noi. Creșterea populației, creșterea demografică este un punct foarte important. În următoarea perioadă de, să zicem, 6-7 ani, probabil că va exista o creștere cu tot fluxul ăsta de persoane care vor veni să lucreze în Măgurele, o creștere de 50%. Bănuiesc că va fi din... Practic, Măgurele are puțin peste 10.000 de locuitori. Dacă vin 4.000 de lucrători la... institut, în zona Institutului de Fizică, gândiți-vă că deja a ridicat cu 40% numărul populației. Cât ați investit în Măgurele, în orașul și în proiectele din Măgurele? Mult. În cifre ce înseamnă mult? În cifre la nivel de milioane. Și vorbim de o perioadă de câțiva ani. Prin mine au venit alți investitori din străinătate în perioada 2006-2009, care au investit alte milioane de euro și oamenii ăștia se așteaptă să dezvolte ceea ce au cumpărat. Atunci au investit și vor mai investi în a dezvolta mai departe terenurile, pentru că este vorba de terenuri pe care le-au cumpărat în urmă cu ani de zile. Bun, hai să vorbim puțin, intrăm așa, în zona de prețuri în linii mari. Ne uităm puțin pe piață și ajungem în zona de sud-vest și ce zicem acolo? La prețuri cum stăm? Putem estima, putem spune în mare, da? Undeva la un... Dacă vorbim de un apartament de două camere, da? Care, după cum știm, este tipul de apartament cel mai căutat. Reușim să găsim la prețuri destul de accesibile 40.000 de euro, în jur de 40.000 de euro, 38.000 de euro, chiar sub apartamente bine făcute, bine împărțite, apartamente pe care oamenii și le permit în momentul de față, pentru că, din păcate, e destul de greu să accesezi un credit, să-l duci până la capăt și să devii proprietar, așa cum își doresc toți românii de altfel. Bun. Prețurile suntem pe acolo sau mai jos? Bănuiesc că pe Măgurele sunt sub. Evident. Acum, comparându-ne cu prețurile apartamentelor vechi din Măgurele, din zona centru Măgurele, noi suntem undeva la 20-25% sub ele. Și vorbim de apartamente noi. Am înțeles. Așadar... Și prețul de construcție?
prețul de construcție este același ca peste tot. Adică, să spunem așa, în linii mari, în București și în București, noi se construiește cu 500 de euro pe metru pătrat. Dau un exemplu ridicat asta, să fie un medium level. În Măgurele, construiești tot cu 500 de euro un metru pătrat, dacă vrei să faci medium level? Depinde ce... Nu. Poți să faci medium level cu mai puțin de 500. 350, punem. 350, da. Pui cu 350 și în București și în București și noi. Da, undeva între 350 și 400. 350 de euro, da. 400. Și în Măgurele cu cât vindem metru? Noi în Măgurele vindem între 300 și acum vă dau niște calcule făcute pe apartamentele cele mai mari pe care le vindem noi, undeva la 380 de euro metru pătrat la cheie, apartamentele de la mansardă și 680 cel mai scump pe metru pătrat. 680. Și dacă ne uităm în zona centrală a Bucureștiului și, nu știu, în cartier Dristor, de exemplu, nu dau, cât avem metru pătrat? 1000 de euro lejer. Încă s-a păstrat, oamenii își doresc. Din păcate nu prea se găsesc apartamente la 1000 de euro pe metru pătrat. Proprietarii țin de preț în continuare și observăm, cel puțin noi, în urma statisticilor făcute pe imobiliare.net, observăm apartamentele rămân foarte mult pe piață, se tranzacționează foarte greu, pentru că proprietarii țin de preț, oamenii nu au bani, dar ușor, ușor încep să realizeze că nu mai pot vinde la prețurile care erau odată. Și automat intervine o problemă, dar eram curios de un lucru. Dacă aș vrea să-mi cumpăr acum în Măgurele și aș mai avea o opțiune, să zic, tot la ieșire din București, de exemplu, nu știu, iau zona de sud, Popeșle-Ordeni. Dimitrie Leonida, iar s-a dezvoltat foarte mult, este corect. Plin. Cu ce mă atrage pe mine orașul Măgurele în favoarea Popeșle-Ordeni? Poate căutați liniștea unui... Și, nu știu, să ieșiți din agitația din București. Sau poate îmi schimb meseria și mă angajez la cei de la Măgure, la laser acolo, nu? Dezvoltatorul imobiliar s-ar duce în zona Popeșle-Ordeni? Personal nu. Personal nu. De ce? Sunt zone care, în care eu nu m-aș duce niciodată. Și spun asta pentru că când spun acasă, mă întorc acasă, exact cum a spus colega noastră, vreau să fie liniște, vreau să fie aer curat, vreau să am un peisaj, să nu fie industrial, să nu văd furnale, fabrici, cuzine. Ceea ce știm că pe sud este să nu avem mirosuri de toate felurile din cauza zonelor pe care toți le știm. Și aleg Măgurele pentru că este o zonă pur și simplu lipsită de industrie. Tot ce ține de industrie pe partea de Măgurele este mai mult logistică. Și este o zonă curată din punctul ăsta de vedere. Aerul e curat. În zona în care am construit noi suntem cumva în a doua linie, ceea ce înseamnă că n-ai nici zgomotul de la zgomotul mașinilor din, să zicem, de pe o șosea principală. Înțeles. E un aspect foarte, foarte bine gândit ăsta și cred că mulți se orientează în foarte momentul ăsta după liniște. Foarte mulți, în ultima perioadă foarte multe, cel puțin familiile. În momentul în care și întemeiază o familie, oamenii tind să migreze către orașe, către orașele apropiate de București, unde, nu știu, pot ajunge în 30 de minute. Și atunci caută aerul curat, caută să-și crească copiii într-un mediu lipsit de industrie, cum a spus dânsul, deci... automat ne putem îndrepta către Măgurele cu mare încredere. Bun, mă întorc și o să ne întoarcem după o scurtă pauză de publicitate. Până atunci vreau să ne gândim împreună la trei zone pe care le-am alege tu ca investitor în momentul ăsta. Să zicem că ți-ai cam terminat proiectul cu orașul Măgurele, ai investit pe zona respectivă. Acum ar trebui să te reorientezi către alte zone. Care ar fi acelea? Deci, altă parte, ar trebui să vindem trei zone care, spunem noi, că ar fi la mare căutare și s-ar vinde singure, așa cum se spune. În momentul de față se vinde singură zona de sud. Se cam vinde singură. Însă n-am înțeles de ce dezvoltatorii, și poate îmi spuneți dumneavoastră, nu s-au orientat și către partea de est. După cum după știm, publicitate vorbim s-a dezvoltat asta destul de mult. Și vedem de ce nu te duce pe zona de est. Ne întoarcem imediat după o scurtă pauză de publicitate, timp în care mai avem timp de o cafea sau un pahar cu apă. Revenim imediat.
Ne-am întors și discutam în continuare despre faptul că investitorii au ales anumite zone, dar au neglijat și alte zone. Bine, știm de ce l-au neglijat, pentru că fie a lovit boom-ul imobiliar atunci și criza i-a făcut să-și țină puțin banii mai cu atenție sau să investească cu și mai mare atenție. Despre ce zonă este vorba? Zona de est, în mare parte vorbim. Da, da. Spuneți-vă. Este vorba despre zona dinspre Autostrada Soarelui. Teodor Paladin, da, e un singur ansamblu rezidențial, dacă nu mă șel, acolo și sunt alți câțiva mici dezvoltatori băgați printre case undeva pe partea dreaptă până în ieșirea în autostradă. Dar pe partea stângă este un singur mare. Nu mai mi-aduc aminte când s-a dat în folosință stația de metrou, ultima stație de metrou dinspre... Dacă nu mă șel, acum 2-3 ani? Exact, în criză. A trecut ceva timp. Da. Observați, este o zonă încă nespeculată de nimeni. Nu vorbim de Teodor Paladi la început, vorbim de capătul bulevardului Teodor Paladi, unde există infrastructură, există toate utilitățile, există supermarketuri, adică și cele mai mari centre comerciale sunt poziționate acolo, exact ca cele, da, din Militari. Pot ieși din București foarte ușor, am acces către șoseaua de centură și pot să mă îndrept către, nu știu, Militari, spre exemplu. Iarăși o zonă în boom în momentul de față. S-a tot construit și se construiește foarte mult și în zona aceea. Dar să revenim la partea de est, da, este o zonă încă nedezvoltată, dar cred că marea majoritate, așa cum crede și dânsul, încă au rămas cu ideea aceea de est, zonă industrială. Nu mai este. S-au schimbat multe lucruri. Poate fi și o zonă imobiliară rezidențială. Da, poate fi. Bun, îmi place asta. Dăm idei investitorilor și uite, Cristian deja văd că are o sclipire economică așa și se gândește puțin. Mai am vreo 2 milioane, cam ce aș putea să fac cu ele. Ia să mă interesez mâine de teren în zona de est. Având în vedere, vă repet, pe partea aceea chiar dumneavoastră cunoașteți acele ansambluri care sunt la începutul bulevardului, însă nimeni n-a mers mai departe de atât. Și atunci, vine întrebarea, de ce? De ce? Bun, până acum, observați, dânsul are părerea că încă este o zonă industrială. Toate fabricile s-au demolat, nu mai există. Policolorul, care iarăși el menționa dânsul mai devreme, și-a restrâns, au mai rămas doar birouri acolo. Nu mai există, fabrica nu mai funcționează. Alte fabrici din zonă au fost demolate cu totul. Poate le dăm o idee. La nivel de imagine, de priveliște, de peisaj, ele încă sunt acolo, chiar dacă nu funcționează. Spuneți-mi despre zona de sud, unde străzile sunt neasfaltate, străzi nici măcar pietruite, da, acele furnale adevărat de care spuneați, care într-adevăr nu sunt acolo o priveliște foarte... Eu n-aș construi acolo. Dacă ar fi să construiesc în altă parte, probabil că aș alege o zonă similară cu zona Măgurele. Un lucru foarte important despre zona Măgurele și iarăși foarte important despre, ați menționat zona Militari, toată zona aia dinspre ieșirea spre Pitești, este o zonă foarte aglomerată. Într-adevăr. Am prieteni care locuiesc acolo și sunt îngroziți pentru că în fiecare zi au nevoie de cel puțin o oră jumate să iasă de acolo. Da, așa e, o zonă care merge este pentru nevoile fiecăruia până este la urmă. Zonă, da. Dacă ai treabă și lucrezi în Militar sau în zona respectivă, da, automat îți iei acolo, nu o să vine să-și ia la Popești, la Orden sau la Măgurele. Eu întotdeauna am zis că nu este... Nu jobul face alegerea este unei așa locuințe. Este. Pentru că astăzi poți să ai jobul, mâine poți exact să nu mai. Chiar azi vorbeam cu cineva că și-a luat, se gândește să-și ia acasă tot în zona Militari, dar lucrează în altă parte și nu știe dacă va mai sta nici acolo la jobul respectiv. Deci nu este un criteriu de alegere a unei locuințe locul actual de muncă. Mi-a atras atenția faptul că a vorbit mai devreme puțin despre estetica locuințelor și estetica unui ansamblu rezidențial. Știu că noi zilele trecute am purtat o discuție referitor la estetica locuințelor și a fațadelor din mai multe țări europene. Și faptul că noi suntem așa, ca un papagal în materie de culori când vezi pe blocuri. Niciodată nu avem o cromatică bine stabilită și niciodată nu ne înțelegem la capitolul ăsta. Dacă tu vrei să faci ceva cu verde, faci cu verde. Dacă ea vrea să vină lângă tine să facă cu roz pentru că e femeie, face cu roz, fără niciun fel de problemă. Da? Zi-mi cum se vede estetica blocurilor, pentru că ai partenerii atât din Spania cât și din Anglia cu care lucrezi și povestește-mi puțin, te rog. Nu există o linie, pentru că nu există o disciplină urbanistică.
impusă de cine ar trebui să o impună, de autorități. Mergi în Londra, mergi în Madrid, mergi în alte părți și vezi că pe o stradă sunt case cu același colorit, cu aceeași formă. Nu există unul să aibă 10 etaje și altul 3 etaje unul lângă altul. Nu există așa ceva. Disciplina urbanistică impune. Dacă eu vreau să-mi atârn rufele la uscat în Madrid și am apartamentul la șosea, vine primăria și mă amendează. Da. La noi nu se întâmplă. La noi nu se întâmplă. La noi se închid balcoanele fiecare cum vrea, la noi se fac lucrurile fiecare cum crede și atunci ideea este că, practic, linia trebuie să o dea autoritatea locală. Autoritățile locale din Mogurele au impus o anumită linie? La nivel de, caracteristici a drumurilor și, alte chestiuni de, legate strict de partea cadastrală, da. Dar la nivel de colorit, nicăieri în țară. Ce vi s-a impus din punct de vedere cadastral? Un drum de o lățime minimă de 9 metri. Da, bine, asta se cam impune... De câte? De 6 metri? Sunt zone în care s-au făcut de 4, sunt zone în care s-au făcut de 3, de 6 și știm în zona de nord. Asta vreau să spun. Pe nord sunt străzi cu dublu sens unde practic nu. Am este vizitat... total imposibil să circul în ambele sensuri. Dar sunteți puțin pornit așa pe zona asta de nord unde s-au făcut lucrurile... S-au făcut lucrurile fără cap. Fără cap. Cam așa s-au făcut. Exact cum spunea dânsul, s-a construit, s-a cumpărat, a fost boom-ul acela, toată lumea a ridicat imobil lângă imobil, însă nimeni nu s-a îngrijit de aspectul exterior. Nimeni n-a acordat atenție la ce se întâmplă totuși pe drumul meu până ajung la acel imobil. Și după cum știm, câteodată, în anumite perioade, nu prea puteai să ajungi la Ai propria locuință. Ai vorbit de Pipera, de zona Pipera vorbim. Eu, nu neapărat. Nu neapărat, sunt mai multe zone care sunt... Zona de nord a fost de la Otopeni până în partea cealaltă, în Tunari. În... Pipera Tunari, da. Eu mă uit spre zona Sisești, eu mă uit spre zona aia. Sincer vă zic, este o zonă aerisită. Trec aproape în fiecare zi pe acolo, mă uit și îmi place ce văd. Îmi place că văd o zonă care s-a dezvoltat frumos și nu vorbim industrial aici. Este aeroportul puțin și, dacă nu mă înșel, pe o rază foarte scurtă este zona de zbor avioanelor. Dar în rest, nimic industrial pe zona respectivă, case foarte bine făcute și estetic, mă rog, că sunt oameni cu bani pe zona respectivă. Asta vreau să și spun. Dacă ținem cont de persoane care s-au îndreptat către zona de nord în perioada în care se construia masiv, clar... Se știa, era o zonă exclusivistă. În continuare a rămas oarecum o zonă exclusivistă. Știm, oamenii cu joburi medii se îndreaptă toți către sud-vest. Oamenii cu un venit mai mare în continuare au rămas să tindă spre partea de nord. Bun, vreau să intru puțin spre zona de dezvoltare. Ca și constructor, alegi să aduci niște materiale de construcție de afară. Sunt niște constructori la noi care oferă materiale de calitate, materiale bune, materiale cu care îți poți face treaba bine și dacă ai niște arhitecți, niște proiectanți și o echipă de șantier bine închegată, poate să-ți facă un lucru chiar mai bine cu celelalte materiale. De ce accepți tot timpul și mergi cu produse de afară? Nu am mers în tot timpul cu produse de afară, dar tot ce se poate cumpăra din Europa... Știm toți că facturile intracomunitare sunt lipsite de TVA, nu au TVA, nu includ TVA. Atunci este foarte important să aduci produse de calitate la prețuri mai bune decât în România și pe deasupra să nu mai ai nici TVA-ul de plătit. Practic, la nivel de, nu este un mare avantaj, dar la nivel de cash flow te ajută foarte mult. Și calitativ bănuiesc că da, se simte diferență. Vorbim acum de gresie din Spania și faianță și parchet nemțesc, dar vorbim de materiale care se pot aduce sau se aduc oricum în România și prefer să le cumpăr de la producători din țara de origine decât să mai trec prin încă un intermediar, importator și să vină să mi le vândă la un profit mai mare pentru el. Bănuiesc că le aduci cu vaporul la container. Depinde de produs. Am înțeles, deci mergi pe linia asta. Eram curios de un alt aspect acolo. Dar ai zis că altă zonă n-ai viza, nu mergi pe zona de nord, nu vrei să mergi? Vreau să mai spun un aspect în alegerea zonei.
Este foarte important în momentul în care ieși din oraș să construiești, accesul către oraș să fie foarte facil. Zona Măgurele are două posibilități, foarte, chiar trei, foarte ușor, de acces foarte ușor către oraș. Vorbim de zona șosea Alexandriei și zona șoseaua București-Măgurele. București-Măgurele nu este o șosea tranzitată foarte mult. Alexandriei, șosea Alexandriei, este o șosea cu patru benzi, două pe sens. Poduri peste centură la ambele treceri peste centura Bucureștiului. Ceea ce înseamnă că îți fluidizează foarte mult traficul și nu aștepți niciodată la barieră, cum ar fi în zona puțin mai acolo de noi, către Dumnești. Acolo nu aștept, dar stai puțin, că mergem pe intrarea București-Măgurele, cea prin Rahova, și la un moment dat circul numai cu 20 de kilometri la oră. Pe și o porține foarte, foarte scurtă. Are câțiva kilometri. Până în pod, ba chiar și puțin după pod, când ai coborât, deja se mai eliberează drumul. Dar până acolo este un șantier total și aici aș fi vrut un răspuns din partea unei autorități locale să văd de ce în continuare drumul ăla este așa. Bănuiesc că o explicație logică ar fi faptul că se construiește la Măgurele și în continuare se mai circulă pe acolo cu diverse autocamioane și așa mai departe. Bine, București-Măgurele, tronsonul care ține de orașul Măgurele, este făcut pe patru benzi. Da. Și este o șosea nouă. A fost dată în folosință anul trecut. Da, dar pe patru benzi. Până în pod, cum intri din Rahova până în pod, este o porțiune de vreo 2-3 km. Care ține sectorul 5. Da. Este, din câte am înțeles de la autorități, este o porțiune care se va lărgi pe patru benzi începând cu anul ăsta, dacă nu mă înșel. Pentru că va trebui să conecteze tronsonul care ține de sectorul 5 de București cu tronsonul care ține de Măgurele și este deja făcut patru benzi. Bun, și asta iarăși datorită dezvoltării de la Măgurele. Că tot vorbim de drumuri în momentul ăsta, dacă eu sunt un client și vreau să-mi cumpăr în zona Măgurele, n-am mașină, ce mă fac? Nu știu, îmi place mie liniștea, îmi place pădurea, vreau să aud privighetorile prin copaci, păi vreau să fie liniște și ce fac? Se folosește transportul în comun. RATB sau maxi taxi. Aici vreau să văd dacă există. Avem transportul în comun. Deci am bifat încă un aspect pozitiv. Mă scuzați că vă întrerup. Au fost și, spre exemplu, în spatele Spitalului Fundeni. Da? Zona aceea, deja vorbim de sat Fundeni, Comuna Dobroiești, cu totul altceva, nu mai este București. Aparent este mult mai aproape, nu aparent, chiar este mult mai aproape decât o mulțime de alte ansambluri din jurul Bucureștiului, decât cel pe care îl dezvoltă dânsul. Însă acolo nu există niciun mijloc de transport și cu toate astea oamenii au cumpărat apartamente și în zona aceea. Nu există, când vorbesc, niciun fel de mijloc de transport. Dar la ce prețuri erau acolo? De curiozitate, dacă aveți informația. Păi, o garsonieră, din câte știu, se tranzacționa la un preț mediu de 25.000 de euro, două camere 37.000 de euro. Dar asta în ce an era? Anul trecut. 2013. 2013. Cum ți se pare, Cristian, pentru zona respectivă? Noi în 2014 vindem garsonieră la 19.500 și apartamentul cu două camere la 33.000. Evident, și suprafețele erau mai mici. Bănuiesc că la dânsii sunt destul de generoase. Nu, la garsoniere sunt micuțe, nu sunt foarte generoase, dar prețul pe măsură. Nu putem să păcălim oamenii la modul că îți vând o garsonieră de 30 de metri pătrați și nu pot să spun că este un palat. Asta vreau să spun, 30 de metri pătrați, totuși vorbim aici de o garsonieră confort 1. În schimb, zona despre care vă spuneam, garsonierele aveau cam 23-24 de metri pătrați. Da, e puțin mai greu. Și aici mai greu, am spus tot. Bun, vreau să vă întreb acum ce zona ați vinde cel mai bine din București. Dacă ar fi să vă poziționați în piață strategic, către ce zona ați merge? Trei zone pe care ați vrea să le vindeți și a spune, dom'le, eu mizez foarte mult pe zona 1, zona 2 și zona 3 să le vând, pentru că a început anul 2014, premisele sunt de succes pe toate căile, creditul prima casă este într-o continuă creștere, s-au relocat niște finanțări de anul anterior, așadar avem niște premise de succes și anul ăsta vreau să vând și vreau să fie totul pozitiv. Unde ați vinde în trei zone? Păi aș putea să încep că chiar mi-ați specificat mai devreme zona Dristor. Este o zonă cu imobile noi, da? cu mijloace de transport în comun. Nu poți ajunge în orice colț al Bucureștiului plecând de acolo. Știm că prin accesarea unui credit se impun anumite criterii, da? Anul de construcție, suprafață, și atunci
Este una dintre zonele către care eu m-aș orienta. Mergând în continuare pe varianta, nu știu, Piața Iancului, mergând spre Bucurobor, Ștefan cel Mare, este o zonă, o parte a Bucureștiului foarte, foarte căutată. Nu sunt prețuri atât de mari. La imobile pe vorbim aici? Imobile construite după 80. Da, le putem numi imobile. Noi. Sunt, dacă, între brokeri imobiliari, cele după 80, le putem numi mai noi, decât nu sunt blocuri vechi. A, deci blocurile avem blocuri vechi până în 80? Nu, blocurile vechi, în principiu, sunt înainte de 77. Este criteriul după care marea majoritatea cumpărătorilor se ghidează și, din start, îți spun, domnule, nu bloc înainte de cutremur. Și atunci, marea majoritate fiind cu credit, este o zonă, sunt zone pe care în continuare cei din provincie iarăși nu se orientează, au acces foarte facil, se descurcă foarte ușor. Există numeroase supermarketuri, oamenii au nevoie de acces facil către aceste... Și reușesc în zona respectivă. Da. Vă propun să facem așa, luăm o scurtă pauză de publicitate, după care vedem cum brokerii imobiliari reușesc să vândă un oraș. Un oraș care se dezvoltă de la an la an, etapă cu etapă și reușim să captăm atenția la nivel mondial. Ne întoarcem imediat și vedem cum vindem un oraș. Pe parcursul pauzei publicitare stăteam de vorbă și discutam puțin despre zonele în care s-au mai dezvoltat și cam cât faci cu mașina dintr-un loc în altul. Cu toții știm că avem o zonă destul de aglomerată și recent mi-am adus aminte, mă rog, drumul la o călătorie, mă rog, în Italia, am văzut că sunt oameni de acolo care o duc și mai greu, că trebuie să meargă pe autostradă nu știu câte ore, să ajungă la muncă, să trezesc la 4 dimineața ca să fie la 7 la muncă. Să faci 3 ore până la muncă mi se pare infernal. Și nouă mi se pare infernal că faci 45 de minute sau o oră dintr-un loc într-altul. Dacă vorbim puțin despre Măgurele, noi cât am făcut? Cred că vreo 27 de minute, dacă nu mă înșel, am făcut, sau 32 de minute. Calculat, da, drumul la cronometru de la redacție din Floreasca. Pentru că exact așa facem. La fiecare filmare la care plecăm, mai să dăm drumul la cronometru. Vedem la care facem cel mai mult. Și până acolo am făcut vreo 32 de minute cu o oprire de 2 minute, să zic. E bine? Extraordinar. Extraordinar? Extraordinar de bine. Nu mă așteptam să spuneți asta. Având în vedere că eu, ca să traversez orașul dintr-un capăt într-altul, dar în diverse activități, în principiu cam sub, nu știu, 45 de minute nu scad, mi se pare într-adevăr un lucru extraordinar. Să ajungi de aici până în Măgurele în 25 de minute, fantastic. Și am condus aproape că a început să mă convingă dânsul să mă mut în Măgurele.
Ei, ia să ne țineți la curent. Uite, poate facem și o tranzacție cu ocazia întâlnirii respective. Bun, vreau să te întreb puțin, Cristian, care este istoria și care este background-ului întregului proiect pe care l-ai avut la Măgurele? Bănuiesc că a început în 2009... În 2008. 2008. Exact, 2008. Exact atunci când lucrurile se dădeau peste cap și Lehman Brothers se jucau pe bursă cum se joacă copiii cu mingea în curtea școlii. Fără cap. Da, așa a fost. Am început în 2008 cu un proiect de 24 de locuințe individuale. Pentru că ideea noastră și ideea mea întotdeauna a fost să creăm lucruri deosebite. Tu unde locuiești? Eu locuiesc în București, în Ghencea. În Ghencea. Și cum ai ajuns în Măgurele? Întâmplător. În 2006 m-am întors în România, după o perioadă destul de lungă de locuit afară. Și m-am axat pe zona asta pentru că, v-am spus mai devreme, mi s-a părut o zonă foarte curată. Inițial asta a fost atracția mea către Măgurele. Foarte aproape de zona în care locuiam și foarte curată, din punct de vedere... industrial, din oamenii sunt ok în Măgurele, sunt foarte ok. Și atunci cumva tot contextul ăsta m-a atras către Măgurele și am rămas acolo. Și ai luat o decizie foarte bună, că iată, da. Câțiva ani mai târziu se anunța un N-am mare știut proiect nimic și... din ceea ce urma să vină, n-a știut nimeni, nu știa nimeni la momentul ăla, dar a fost o decizie înțeleaptă. Ai cumpărat terenurile acolo? Da. Ce sumă, dacă ne poți spune? Nu vă pot spune. Și de ce te întreb? Pentru că am avut o discuție cu cineva și mi-a spus am 3 loturi de teren pe care le vând în momentul ăsta și dau cu 40.000 de euro un lot. Este vorba și de suprafață, adică probabil sunt locuri de casă. De casă era un loc. Era un lot de casă. Exact așa s-a exprimat. Nu m-aș putea să vorbesc de preț pentru că prețul pe care îl are terenul pe care construim acum include... Prețul terenului inițial include o grămadă de pierderi pe care le-am avut pe parcursul timpului din cauza crizei. Urma să vă explic asta datorită faptului că am început în 2008 și a venit criza peste noi imediat. Cele 24 de case nu s-au mai concretizat, au rămas doar la nivel de 4. Au fost făcute, vândute cu un preț mult mai mic decât cel estimat inițial. Și toate lucrurile astea cumva au făcut o mare grămadă de cheltuieli care trebuie să recuperate din împreună cu prețul terenului. Deci de asta nu vă pot spune nimic, dar este mult. Adică a fost, până la urmă, a fost foarte scump teren. Meritat până la urmă. În condițiile date astăzi, da. Și în condițiile date, suma de 40.000 de euro pentru un teren lot de casă în Măgurele, cum ți se pare? Mi se pare bun și mi se pare mai puțin bun. Depinde foarte mult de condiția terenului, de utilități, de zonă. Știi ce mai vreau să întreb? Un lucru foarte interesant și mă gândesc mereu la asta din toate punctele de vedere al oricărui antreprenor, oricărui dezvoltator, oricărui om de afaceri în țara asta, în România. Un dezvoltator imobiliar este susținut de statul din România? Îl susține cumva, simte asta la buzunar, la activitatea pe care o are, care are un umăr acolo care îl ajută? Sistemul românesc de taxe impozite este un sistem greoi. Nu putem să spunem că ne susține cu entuziasm. Dar eu cred că în condițiile în care suntem aici și datorită faptului că luptăm cu tot din adinsul să reușim, reușim. Ai spus așa cu o reținere, spunând că, Doamne, să nu vină vreun fis, dar oricum, dacă ar veni, nu ai avea de ce să-ți faci... Nu ar fi nicio problemă. Îi așteptăm cu mare drag. Deci, până la urmă, e susținere din partea statului. Există susținere la nivel local și noi ne bucurăm foarte mult că autoritățile locale ne susțin destul de mult în demersurile noastre. Aducem creștere economică în zonă. Tot ce am făcut acolo până în acest moment a fost făcut cu oameni majoritar din Măgurele, din zonă. Am oferit locuri de muncă, am oferit o creștere economică, plătim impozitele la timp, plătim taxele la bugetul local. Deci cred că noi susținem autoritățile și așteptăm din partea lor același lucru. Bun, deci ai găsit susținere în autorități, da. Și ai fost puțin blând când ai spus un sistem greu. Eu aș spune dificil și foarte greu până la urmă. Alina, am o întrebare mare și un semn de întrebare și mai mare. Cum vând brokerii imobiliari un oraș?
orașul Măgurele. Cum se vine în momentul ăsta? Cum mi-ai vinde orașul Măgurele și întreaga lui activitate? Păi în primul și în primul rând prin prisma prețului. Mi se pare cel mai bun argument. Prin prisma prețului, prin prisma poziționării orașului, am constatat că mai există dezvoltatori în zonă care oferă și diverse bonusuri, nu știu, o mașină, chiar am auzit pe cineva pe zona Bragadiru, adică dezvoltatorii chiar au venit să încurajeze cumpărători în felul ăsta. Noi, ca și brokeri, v-am spus, din prisma prețului și apropierii față de... se ajunge foarte ușor în București. Asta mi se pare tare cu mașina. Recent o știre de genul ăsta și cu dezvoltatorii din Dubai care oferau cadou cumpărătorilor de penthouse în Lamborghini. Iar ceilalți care mai cumpărau niște apartamente mai low cost, să zic în ghilimele low cost, mai primă ba un BMW, ba un Mini Cooper. Deci erau undeva pe acolo. Se practică și la noi. În 2008, când am început noi proiectul cu casele, ofeream un Volkswagen Polo. Serios? Exact. Serios. Și n-am reușit să vândem nicio casă. Cu tot cu mașină în curte. Deci cu mașină în curte, cu garaj în curte. Făcut, cu loc de parcare dat, nu reușea să vindeți nicio casă atunci? N-am vândut niciuna. Bine, mănânc, au fost niște factori care au influențat. A fost pur și simplu criza. Care a venit peste. Și atunci... Deci nu te mai uita nici la mașină. Uite că am ajuns și la treaba asta. Și acum, culmea, vinzi cu microbuzul la poartă. Dacă ai microbuz care îți face traseul respectiv, mergi. E foarte important în momentul ăsta ca oamenii să aibă transportul asigurat. Și dacă este transport comun, cu atât mai bine. Chiar sunt ansamble rezidențiale care pun la dispoziția clienților propriul mijloc de transport. Adică au o linie de microbuze pe care o... Sunt niște costuri. Dacă stai să tragi linia la final de lună, te adună acolo un șofer, combustibil, întreținere, cumpărarea mașinii și așa mai departe. Deci, altă parte, am avut o discuție cu un alt dezvoltator zilele trecute și îmi spunea, eu prefer să fac parcare subterană, astfel încât să-mi valorizez altfel și să-l scot în evidență, să-l evidențiez altfel terenul de lângă. Să nu fac un loc de parcare, să fac nu știu ce spații comerciale, să le ridic. Ce părere ai despre treaba asta? Depinde foarte mult zona în care construiești. Parcările subterane, în principiu, sunt foarte utile și foarte binevenite în oraș, în București, în zonele foarte aglomerate, unde nu poți să parchezi nicăieri. Și atunci, de altfel, ești și obligat să faci un loc de parcare pentru fiecare apartament. Și dacă n-ai spațiu, dacă n-ai suprafață de teren, ești obligat să mergi în subsol cu ele. Dar cred că eu, dacă aș face parcări subterane la Măgurele, n-ar fi decât o cheltuială în plus și nu ar urca cu absolut nimic valoarea apartamentului. Dar asta poate fi pentru un viitor, mă gândesc, dacă ți alegi o altă zonă în care să investești. Absolut, absolut. Bun, Alina, urmează o perioadă destul de agitată și încărcată în următoarele luni în ceea ce privește piața imobiliară și vânzarea de noi locuințe. Pe ce mizești cel mai mult anul ăsta la capitolul vânzări, când ne gândim apartamente noi sau locuințele vechi? Apartamentele noi se vând foarte bine. Se vând foarte bine pentru că au susținerea statului prin aceste programe. Și aș merge în continuare pe apartamente noi. Deci tu mergi pe mâna apartamentelor exact, noi. Exact, exact. Sau apartamente construite după 80 în puncte cheie din București. Noduri de transport, cartiere, zone semicentrale în principiu. Pe zonele semicentrale. Care ar fi categoria de cumpărători? Nu mă refer la programul prin care cumpără, fie programul prima casă, cash sau așa. Categoria. Cine sunt acei oameni care cumpără în momentul ăsta și care într-adevăr cumpără, nu doar se interesează? Că uite și eu, de exemplu, eu mă interesez, vreau să-mi cumpăr. Dar tatunesc piața, poate aștept și când e momentul, e să vină. Sunt foarte mulți provinciali care au venit în București să lucreze aici și atunci, știți cum e, la un moment dat, te gândești dacă la același preț pe care îl dau în chirie pentru un apartament sau chiar mai mic, sunt rate chiar mai mici decât costul unei chirii. Decât să dau bani altcuiva, mai bine îmi plătesc propria casă. Și nu sunt oameni cu foarte mulți bani, sunt oameni cu salarii medii care au nevoie de locuință și preferă să plătească propria locuință, chiar dacă se îndatorează pe, nu știu, 30 de ani și atunci ei sunt marea majoritate. O rezolvă. O ultimă întrebare, Cristian, la tine cam care sunt tipologiile de persoane care vin să cumpere în Măgurele acum? Am stabilit foarte bine targetul pe care îl avem cu ceea ce facem la Măgurele. În primul rând sunt cei care au nevoie de o locuință, sunt persoane tinere, care vin din oraș,
nu își permit în altă parte să cumpere la prețurile la care vindem noi sau își permit să cumpere la același preț ceva mult mai mic, o categorie, să spunem, la prețul de apartament cu două camere în oraș și ție o garsonieră. Și atunci omul preferă să facă 10 km în plus cu un mijloc de transport sau cu mașina proprie și să cumpere mai mult spațiu. În al doilea rând ar fi vorba de investitori, cei care cumpără și dau spre închiriere. Avem și categoria asta de oameni care au cumpărat la noi. Este o piață foarte, foarte bună. Asta am mai auzit cu investitorii care vin să cumpere mai multe locuințe și ulterior să facă un business din asta și ulterior la o altă ediție chiar vreau să abordăm subiectul ăsta și să vedem dacă într-adevăr este sau nu de succes o astfel de variantă. Vă mulțumesc mult pentru prezența astăzi, pentru că ne-ai argumentat așa de cum se simte din partea cealaltă a brokerilor și ție, Cristian, pentru prezență, pentru curajul pe care l-ai avut să investești și să mizezi pe o zonă care n-ai fi crezut că se va dezvolta atât de mult în următorii ani. Mult succes cu proiectele viitoare. Zic să ne oprim aici pentru ziua de astăzi cu imobiliarele. Urmează o săptămână încărcată atât pentru noi cât și pentru dumneavoastră. Păstrăm în continuare relația de prietenie acolo pe pagina de Facebook și ținem cont de toate sugestiile dumneavoastră. Cam atât. O seară bună să aveți și o săptămână plină de alegeri inspirate. Rămâneți în continuare alături de Money Channel.